Cei 50 de sportivi se vor întrece la 5 categorii de vârstă. Vor fi două zile în care Iașul va da, de ce nu, viitorii campioni mondiali și olimpici la box. Totul cu sprijinul foștilor sportivi. Iulian Botezi este unul dintre ei, care în acest an va găzdui în sala de sport pe care o administrează memorialul Iosif Mates. Am crescut în acest sport care m-a format și ca om și ca sportiv. Iubesc boxul, toată lumea boxului ieșean îmi sunt prieteni. Mai mult de atât, regretatul maestru Matias l-am cunoscut, din păcate nu foarte mult pentru viața sportivă care am avut-o eu. Nu m-am făcut decât numai și numai din pură plăcere. Memorialul Iosif Mates este un bun prilej pentru ca toate cluburile din Moldova să arate la ce nivel au ajuns sportivii. Antrenorii fac tot ce le stă în putință, nu pot însă să facă performanță fără sprijinul autorităților. Nu avem cum să spunem că antrenorii sunt depășiți, noi facem cursuri. Am făcut școala de antrenori de 2 ani la Academia Națională de Educație Fizică și Sport București, am făcut facultatea de educație fizică și sport 5 ani, ne ducem la cursuri. Nu avem... Ce ne lipsește nouă, ne lipsește baza materială, ne lipsește infrastructura, ne lipsește finanțele. Păi nu avem cum să scoatem noi campioni mondiali, olimpici, dacă noi nu le facem meciuri internaționale. Turneul de box Iosif Mates se desfășoară în zilele de 25 și 26 octombrie. Toți sportivii vor primi cadouri. Premianții se vor alege și cu diplome, medalii și trofee.